100, dreapta 5 rămâi, 20 cu pot, stânga 6. 200, stânga 5 scurt, în dreapta 5 lungă pe vârf de pantă, la dreapta 5 ai cap de pot pe dreapta, 70. Stânga 6, vârf de pantă, apă. Stânga 6, vârf de pantă, apă pe stânga. Dreapta 5, 50, stânga 5, 200. Dreapta 5 lungă deschide, în dreapta 4 scurt în gaură. Lungă deschide, imediat dreapta 4 scurt în gaură. Dreapta 3 mai lung, dreapta 3 mai lung, în stânga 4 închide în 3, la aia 2 pom, da? Da, da. 30 după aia. Stânga 5 scurt, în dreapta 5 scurt, nu tăia, în dreapta 5 scurt, nu tăia, 20, stânga 5 la BK, 20, stânga 5 scurt, 20 cu vârf de pantă, dreapta scurt, varsă, dreapta 4 scurt, varsă, legat pe pod de dreapta, dreapta 4, legat de stânga 6, stânga 6, încă 20, stânga 5 pe vârf de pantă, pod, legat de stânga 4, pod, legat de stânga 4, pod, vârf de pantă, 30, vârf de pantă, încă 20, dreapta 5, legat pe stânga 4 pe vârf de pantă, în dreapta 5, atenție, vine Pușteanu, în dreapta 5, atenție, 30, stânga 4 pe vârf de pantă, legat de dreapta 6, stânga 5, 30, vârf de pantă, stânga 5, în dreapta 2, stânga 2. Nu. Dreapta 2, în stânga 2. Nu nimic, nu nimic, hai. 30. Stânga 4, pe vârf de pantă lung, în dreapta 4 la brad, 70, 70, stânga 2 mai lung, ai grijă la stânga 2-uri, stânga 2 mai lung, ai grijă, deschide, 20, dreapta 6 pe vârf de pantă, dreapta 6 pe vârf de pantă, 50 trasă, dreapta 2, dreapta 2, stânga 6 pe vârf de pantă, în stânga 3, stânga 3 vine repede. În stânga 3 vine repede. În dreapta 3, în stânga 3 lungă, dreapta 5, în stânga 3 lungă, în dreapta 3, în stânga 3 mascat. Dreapta 3, în stânga 3 mascat. 20, dreapta 2 mai lung, dreapta 2 mai lung, 30, imposibil, ai grijă, 50, stânga 5, 30, stânga 5 scurt, în dreapta 4, în stânga 2, ești în vârf, în stânga 2 în vârf, aici stânga 2. Dreapta 3 lungă, legat de stânga 3, închide de 2 ori. Lungă, legat de stânga 3, închide de 2 ori. Închide de 2 ori. 20 cu stânga. Stânga 4, 10, dreapta 2. Stânga 4, 10, dreapta 2. 20. Stânga 3 mai scurt. Stânga mai 3 mai scurt, 50. Stânga pentru dreapta 1. Stânga pentru dreapta 1. 30. Stânga 6. Ai grijă, da? 50. Vârf de pantă la BK. În stânga 5. 20. Vârf de pantă încă 20. Dreapta 3 jos. Dreapta 3 aici. Stânga 4. Stânga 4. 20. Dreapta 6. Paul. 100 circuit. Dreapta 5. Încă 30. Dreapta 4 cu plus mai scurt și 30. Dreapta 5. Dreapta 4 cu plus mai scurt. 30.
Stânga 4, închide în 3, la goliciune, închide în 3, nu te haloși. Dreapta 3 scurt, în stânga 4 scurt. 50 trasă, 50 trasă. Și dreapta 2. Dreapta 2. 20. Stânga 5 lungă, 100. Stânga 5 scurt, 70. Încă o stânga 5 scurt, în dreapta 5 scurt. Nu le ia, nu te ia, lungă. 100. Dreapta 6. 150 la lemne plus. Dai. Dreapta 6 în capăt, legat de stânga 4 scurt, e podul ăla de pe stânga. Stânga 4 scurt, ai grijă. 100. Dreapta 6 legat de stânga 6 și 30. Stânga 4 scurt la final, în dreapta 4 lung deschide la parapet. Dreapta 4 lung deschide. 50. Dreapta 4 ori 2 cu cap de pod la prima. Cap de pod la primul. 20, atenție, stânga 6. Încă 30, stânga 5 lungă. Închide 4 la pomul căzut. Închide 4 la pomul căzut. 30, aici închidem 4. Dreapta 5 mascat. Dreapta 5 mascat, 100. Stânga 6. Legat de stânga 5 scur la beton. 30. Stânga 5 scur la beton, 30. Stânga 4 lungă pe pod, închide și deschide la pomul căzut. Dreapta 4 lungă, închide la final. Dreapta 4 lungă, închide la final. 30. Stânga 4. Stânga 4. Legat de dreapta 4, mai scurt, 30. Dreapta 4, mai scurt, 30. Dreapta 3, lungă, 20. Atenție! Stânga 6, închide în 5 la pietre, închide 4 la tufe, închide în 3 la BK. Închide în 3 la BK. 20. Stânga 5, în dreapta 3. Stânga 5, în dreapta 3. 20. Dreapta 4 mascat, în stânga 4. În dreapta 6 mascat. În dreapta 6 mascat. 100. Dreapta 5 închide la parcare și atât. Și 50. Stânga 4 mai lungă, deschide la BK și pe urmă închide. 20. Dreapta 4 închide în 3. Dreapta 5 închide 4 la pod, închide în 3. 4 la pod, închide în 3. Legat de stânga 3. Stânga 3, ai grijă. 20. Stânga 4 mai lung, 100.